Alo? Bună seara. Bună seara. Vreau să fac și o reclamație. Deci avem un vecin în bloc care până acum să căca în lift. Și acum mi s-a căcat la ușă. Deci chiar vreau să veniți să-i dați amendă. Deci nu-i de râs. Auziți? Vă aud, da? Păi și lăsați să, că pe mine nu mă bucnește râs. Pe mine mă Deci am interesează, doamne, căcatul la ușă. Am zis mai căcatul la ușă. asta vreau să vă întreb, dacă proba mai e la locul ei. E acolo, că vreau să-l iau, să-l arunc pe ușa lui, dar acum vreau, am zis să sun la poliție. Deci nu se poate așa ceva. Așteptați că vă trimit pe cineva acolo. Da. Likey